papucii găscanului. De mult, de mult, găscanul avea în picioare niște papuci galbeni foarte frumoși și se mândrea cu ei lucru mare. Odată găscanul nostru a vrut să treacă peste o punte, dar nu știu cum s-a întâmplat că a scăpat papucii în apă. Să fi văzut atunci jale pe bietul găscan: papucii mei, papucii mei, am scăpat în apă, ce mă fac? Auzindu-l cum se jelea, toate neamurile lui au alergat acolo să vadă cei. Ce ai pățit, ce ai pățit? Întrebară în cor toate gâștele. Vai de mine și de mine, mi-au căzut papucii în apă, striga găscanul în gura mare. Săracul de mine, am rămas desculț, ce să mă fac eu acum? Ajutați-mă să-i găsesc. Să-i căutăm în apă, sigur îi găsim, spuse cea mai bătrână dintre gâște. Repede, repede, neamurile, auzind așa, săriră în apă să caute papucii. Căutară ele zi de vară până în seară, dar de papuci n-au mai dat. Au venit atunci și rațele în ajutor, însă tot degeaba, papucii nicăieri. Și din vremea aceea se zice că rațele și gâștele, când înnoată, tot vâră ciocul în apă și se scufundă. Ele caută și în ziua de azi papucii găscanului, iar dacă treci pe lângă un cârt de gâște, găscanul sâsâie, se ia după tine și te apucă cu ciocul de haină, parcă ar vrea să te întrebe: nu mi-ai văzut papucii? Spune-mi, unde-mi sunt papucii?